Bună copii! Astăzi o să citim cartea Casa Puișorilor și aceștia sunt Gașca Puișorilor. Sigur îi știți, sunt desene animate pe Disney Junior și sunt sigură că îi știți. Preferatul meu să știți că este acesta. Acesta este preferatul meu pentru că are ochelari și are bereton la fel ca mine. Da? O să vă placă sigur povestea, așa că rămâneți cu mine să vedem ce se întâmplă în această poveste. Cartea clar este mai interesantă decât desenele animate. Ia să vedeți. Aceasta este casa în care locuiește Gașca Puișorilor. Vai, dar ce casă frumoasă au! Este o casă galbenă, este o casă în formă de triunghi, este un cămin pentru puișorii de găină. Da, este galbenă și este triunghi. Micul Bu, care v-am spus eu că e preferatul meu, locuiește în casa puișorilor împreună cu familia lui. Și sora sa, Cip, locuiește aici. Lui Cip îi place să stea în dreptul ferestrei și să citească. Vedeți, copii, cum citește Cip? Sora lui, Frumi, locuiește în aceeași casă. Lui Frumi îi place să deseneze pe pereți. Vai, dar de unde credeți că vine numele ei Frumi? Eu cred că vine de la faptul că ea este frumoasă și așa au alintat-o. Voi ce alint aveți, copii? Alintul meu să știți că este Bela, tot de la frumoasă, da. Haideți să vedem mai departe. Ia uitați ce frumos a desenat Bela, vedeți? Fratele lor, Popi, locuiește în aceeași casă. Lui îi place să se odihnească într-un pantof mare. Și mama lor, Muș, locuiește în această casă. Mamei îi place când toată lumea se reunește sub același acoperiș. Ia uitați ce simpatic este Pupi, vedeți? Cum stă Popi aici, în acest Adidas, îi se văd decât fulgișorii ăștia doi. Da? Deci ei sunt 4 copii, da? Sunt 4 puișori care fac parte din Gașca Puișorilor și mămica lor. Și în casa puișorilor este mare aglomerație. Păi sunt destul de multișori copii, vedeți? Și mai este și pantoful ăsta care ocupă spațiu, da? Și avem și un cățeluș, JJ, cunoscut drept Căpitanul Cuțu. Locuiește într-o cușcă, este o locuință maro, este o locuință pătrată, este o casă potrivită pentru cățel. Ia uitați ce doarme, vedeți? Micului Bu îi place mai mult cușca cățelului decât propria lui locuință, pentru că are cădiță, are un pat mare și moale, are chiar și o măsuță pentru masaj. Ce credeți, copii? Că asta este cădiță, ăsta este pat, asta este măsuța pentru masaj? Nu, copii, asta este pernița cățelului, asta este un os de jucărie cu care se joacă cățelușul nostru, Căpitanul Cuțu, da? Și asta este bolul în care este apa. Nu este nicio cădiță, dar micul Bu așa crede. Haideți să vedem ce face. Ia uitați-l cum stă aici de pândă. Micul Bu așteaptă până când nu mai e nimeni în preajmă. Se îmboiază în cădiță, este multă liniște. Trage un pui de somn în patul mare și moale, este foarte încăpător. Și așteaptă un masaj pe măsuța de masaj, dar nu vine nimeni să-i facă. Devine plictisitor, spune micul Bu. Haideți, copii, să-i facem noi masaj dacă el așteaptă masaj, așa cu degețelele. Tic, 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 tic. Faceți și voi așa. Tic, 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 tic. Să-i facem masaj. Tic, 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 tic. Gata, i-am făcut masaj. Da, cred că și a dormit. Să vedem. N-a dormit. Ia uitați, a plecat acasă, o găsește pe sora lui Cip citind o carte în dreptul ferestrei. Hai, vino cu mine,
îi spune, am găsit o casă care are o cădiță. Micul Bu și Cip o găsesc pe surioara lor, Frumi, desenând pe pereți. Hei, vino cu noi, o îndeamnă ei. Am găsit o casă cu pereți curați pe care poți desena mult și tot ce vrei tu. Micul Bu, Cip și Frumi îl găsesc pe fratele lor Popi odihnindu-se în pantoful lui preferat. Ia uitați cum stă aici și doarme. Hei, vino cu noi, îi spun ei. Am găsit o casă cu un pat mare și moale. Poți să-mi iau și pantoful? Întreabă Popi. Lui Popi nu-i place să plece nicăieri copii fără pantoful lui. Desigur, îi spune micul Bu. Este suficient spațiu pentru un pantof. Casa este mare și o să ne placă mult acolo. Am niște surprize pentru voi. Haideți repede să vă arăt. Ia să vedem care sunt surprizele. Păi astea sunt surprizele. Ia uitați, puișorii fac o baie cu spumant. Nu e deloc liniște. Ia uitați, aruncă toată apa pe jos, copii. Puișorii trag un pui de somn în patul mare și moale. Este mult spațiu pentru toți. Ia uitați, copii, cum stau ei aici. Ia uitați-l pe micul Bu. Ia uitați-l pe ceilalți cum stau, vedeți? Și au aici și măsuța de masaj, dar nu-i măsuță de masaj, și au și această cădiță. Puișorii își fac masaj unul altuia, este foarte relaxant. Ia uitați, haideți să mai facem și noi. Repede cu degețelele, și voi, repede cu degețelele. Să-i facem masaj. Vai, ce bine e, copii. E foarte bine să-ți facă cineva masaj. Și mămica a ajuns acasă, copii. A ajuns acasă și nu i-a mai găsit pe puișori. Casa în care locuiesc puișorii este goală. Mama Muș nu-ți găsește puișorii. Îl roagă pe JJ să o ajute. Ia uitați ce speriați sunt, vedeți? Ia uitați-vă la ochișorii lor cât sunt de speriați, copii. Sunt foarte speriați. Haideți să vedem ce se întâmplă. JJ și Moș iau urma penelor lăsate de puișori, vedeți? Aici sunt pene galbene, copii. Pe drum găsesc și un creion albastru strălucitor. Păi bineînțeles că au găsit și creion, copii. Vă mai amintiți cine desena? Frumi desena. Frumi de la frumoasă, da? JJ simte mirosul unui pantof vechi. Miroase a pantof vechi. Nici nu-mi place, dar trebuie să merg să-l găsesc. Indiciile îi poartă spre casa cățelului. Vai, se pare că i-au găsit. În castronul cu apa al câinelui sunt pene. Pe jucăria de ros sunt înșirate prosoape mititele. Deci v-am zis eu, copii, că asta era jucărie de ros, nici de cum masă de masaj. Pe pereții cuștii sale sunt desene. Vai, ia uitați ce de desene sunt pe aici. Pe patul său mare și moale este un pantof. Ce urât miroase! Plin cu puișori. Ei par foarte relaxați. Păi cred că pantoful este curat, copii, mi s-a părut mie. Dacă sunt relaxați și pot să doarmă, înseamnă că avem de-a face cu un pantof curat care nu miroase urât. Nu. Lui JJ nu-i place ca în cușca lui să stea puișorii de găină. Nu-i plac penele din castronul cu apă. Îi displace ca patul său mare și moale să miroasă a pantof vechi și a puișori destinși. Dar nu-l deranjează noile desene care îi împodobesc pereții cuștii, da? Deci desenele îi plac, dar nu îi plac celelalte lucruri. Penele în castron, patul mare în care sunt puși puișorii și pantoful ăla vechi, nu, astea nu îi plac. Mamei Moș îi place când se adună toată familia, vedeți ce fericită este,
toți stau acum în casa cățelului. Ia să vedem, oare rămân aici? Se pare că au rămas aici copii. JJ locuiește într-o cușcă de câine, este o casă maro, este o casă pătrată și este o casă ideală pentru o familie, adică pentru care familie? Pentru familia puișorilor, mai precis gașca puișorilor. Asta a fost povestea copii, așa că a fost mai frumoasă cărticica decât desenele animate. Eu zic că a fost mai frumoasă. Dacă v-a plăcut și povestea citită de mine, vreau să vă abonați și să-mi lăsați like și neapărat ne vedem mâine cu o poveste și mai frumoasă. Neapărat ne vedem și mâine, da copii? Mâine ne vedem. Vă pup, pa, pa!